Update. Camelia la ATI, la Cluj, care au avut tensiune 177 cu 110. Au căzut efectiv de pe picioare dimineața, dar s-a trezit, s-a dus la baie. Trebuia să-i facem la fată. Și când s-a întors, s-a căzut de pe picioare și am chemat ambulanța. Și ne-am dus și am internat-o pe ATI, dar nu din cauza că e foarte grav și nu e conștientă. O internat-o la ATI, că acolo au monitoare, să monitorizeze, să vedem totul bine și cauza. Și la 3 mă duc la vizită să vedem ce și cum. Și să-i duc peruțe de dinți, haine, că... Nu, ne-au luat așa, ca din pat, vorba aia. Cam astea sunt update-urile acum. Vă țucăm și sunt singur cu fetița, adică nu singur, că e soacra aici, dar gen singurul părinte cu fetița. Am mare bază în soacră, că altfel eu singur nu știu ce făceam, dar Dumnezeu mi-ar fi dat putere și duceam și dacă eram singur.